Bună ziua! Este anul 2023, este primul vlog care îl filmăm în anul 2023 și noi îți filmăm azi un vlog tare interesant. Despre ce? O să aflați. Noi suntem la colegiu, e că alături de mine este Corina, my friend. Anaschi și nu... Deci, dați-vă explicare situația. Noi filmăm de pe telefonul lui Maxim și Maxim este foarte indignat. Da, pentru că el se teme ca nu cumva noi să-l scăpăm. Da. Și unul când cură. Haideți să vă spunem care este tema vlogului nostru. Ok, deci noi să aflăm de la colegii noștri care sunt impresiile privind acest an. Anul 2023 mi se pare foarte productiv. Pentru mine anul s-a început foarte vesel, deoarece am petrecut anul nou cu persoanele dragi și în continuare eu mă aștept să decurgă la fel de bine. Anul 2023 pentru mine s-a început bine, cu familia. Vreau ca anul ăsta să fie mai productiv, să fie mai bun. Îți place sărat sau dulce? Carne. Pentru mine a început foarte bine. Mă bucur că sunt iar la colegiu. Tot-i super, tot-i Anul 2023 îmi pare ceva neobișnuit, cu început de-a doilea semestru foarte rău. De ce? De ce? Așa s-a întâmplat. Începutul meu este cu nu știu care început, nici nou. Cum îți pare începutul anul 2023? Bine, da, să fie mai bine. Da. Scopul nu ne spun că dacă început n-a să întâlnească. Începutul destul de rece. Da, s-a primit normal de. Da, s-a primit normal de. Nu știu, pentru mine nu prea bun. Într-o dată și așa de mult de scris, de învățat, asta e real. Care sunt scopurile tale pentru anul ăsta? Probabil să primești la anul bursă. Cum ați început anul 2023? Cum se vede cu sușnea? Bun apa. În general, bine, am așteptări tare mari de la anul ăsta, ca și un an mult mai productiv decât ultimii 5, în care am zis că am să mă apuc de învățat și încă nu m-am apucat. Sper că anul ăsta poate și o schimbare. Pentru mine, anul 2023 a început destul de bine pentru că eram în vacanță. Am venit la studii din nou și cam e greu, pentru că după vacanță un altă încă plutesc. Salutare frumoșilor, sunt eu, Cristi Vazdasan. 2023 mi se pare foarte un an deosebit pentru mine, că am așteptări multe. Vom face o muzică. Vă doresc toate cele bune. Pentru mine, anul 2023 a început foarte bine. Eu mă simt plină de energie și am foarte multe scopuri. Cum ai început anul 2023 și care sunt scopurile tale pentru acest an? Da. Mai găsați întrebări? Da. Ce aveți în pachet? Organe lui soacră. Care soacră? Mari. Productiv. Это наш блог. Да. Ты богатырял моего первый, второй, третий. Eu sănătoasă. Mă doare burta câteodată. My friends for the end.